Calea cea mai acceptabilă pentru noi este independența. Ispita unor bani mari n-a trecut pe lângă unii din liderii acestui partid. Se odihneau parlamentari care cu studii de la agricol, care pâncile mari își dorneau 4 ani în Parlament cu imunitate de parlamentar și hai să facem partid de agrarieni. Ia că cum au fost oameni buni. La un moment dat ne-am trezit că domnul Roșca împreună cu Lucinski a votat sub o pretinsă lozincă de mâini curate, a votat demiterea guvernului și mai departe s-a deschis calea mare spre venirea comuniștilor la putere. În mod organizat, în mod civilizat, frumos, așa cum trebuie să procedeze deputații Parlamentului, să fie hotărâte aceste întrebări. Din punct de vedere clasic politic, eu n-am procedat cam corect. Lupta este grea, lupta este istovitoare, dar și frumoasă, dar și superbă, pentru că împreună suntem fericiți. Este clar că aceste proteste erau o înțelegere între PPCD și comuniști. Deci astea sunt niște făcături care să facă bani. Roșca a făcut bani și s-a dus. Această mișcare protestatară din 7 aprilie, de fapt, înseamnă sfârșitul Partidului Comunist. După 7 aprilie, Moldova a devenit o țară mai liberă, mai democratică. Plahotniuc, la front pe unul, după aia la front pe altul, după care și-a front, evident, gâtul. Of, Doamne, bine că am scăpat de toată lumea asta. Azi, 27 august 1989, se pune cu voia lui Dumnezeu și cu vrerea noastră și cu înțelegerea unor conducători ai Republicii noastre temelia întâiei sărbători naționale care va trebui să devină un foc sacru arzând pururi în vatra strămoșească. Calea cea mai acceptabilă pentru noi este independența, lucru confirmat de altfel și prin acțiunea antireferendum. Schimbările pozitive din Uniune și din Europa, politica noastră consecventă și realistă au apropiat și au favorizat momentul adoptării acestui act. După prăbușirea Uniunii Sovietice și declararea independenței din 27 august 1991, Republica Moldova începe să-și caute un loc în istorie, ca stat suveran. În încercarea de a lăsa în spate trecutul comunist apar zeci de partide, mișcări, uniuni și coaliții fragile între etnii. Chem tot poporul găgăuz ca să susțină poporul moldovean în privința asta. În apele tulbure ale acelei tranziții, primul partid care a ajuns la inimile oamenilor a fost Partidul Democrat Agrar din Moldova. Înregistrat pe 21 noiembrie 1991, Partidul Democrat Agrar era format preponderent din foști conducători de așa numite colhozuri și alți oameni care veneau din domeniul colectivizării agriculturii. Acești agrarieni, președinți de colhozuri, sovhozuri, oameni care au lucrat în alte structuri statale, ei erau singurii care aveau deprinderi manageriale. Și atunci când intelectualitatea din Republica Moldova, care avea stofă, era foarte bine educată, promova valori naționale, iar situația economică, situația socială se înrăutățea. Formula agrarierilor e important nu să vorbim despre limbă, dar să avem ce pune pe limbă. Erau oameni foarte, foarte pricepuți, vorbeau o limbă neaușă, hai să-i spunem așa, foarte populară pe înțelesul oamenilor. Erau plini de bancuri,
foarte inspirate pe alocuri. Un partid care întrunea în rândurile sale eșalonul 2 al nomenclaturii de partid și sovietice din Republica Moldova din acea perioadă. Bun, nomenclatura deja nu mai exista, dar deci ce urmașii și moștenitorii lor. Din acest punct de vedere, deci Partidul Agrarian era o întruchipare fidelă a ceea ce se numea nostalgia sovietică, dar și interesele corporatiste care țineau de acei oameni care de fapt dominau satul moldovenesc în ultima perioadă sovietică. În pragul scrutinului parlamentar din 1994, Partidul Democrat Agrar a cunoscut un flux masiv de aderenți. În consecință, agrarienii triumfau detașat la alegeri, intrând în Parlament cu 56 de mandate. După victoria de la alegerile parlamentare, Partidul Democrat Agrar se instalează ferm în fruntea Republicii Moldova, avându-i în componență pe Mircea Snegur, președintele țării, pe Petru Lucinski, președintele Parlamentului și pe Andrei Sangheli, prim-ministrul țării. Atâta timp cât toți trei lideri au mers împreună, au fost și domnul Snegur, și domnul Lucinski, și domnul Sangheli erau într-o barcă, lucrurile mergeau destul de bine. Populația atunci nu vota pentru partide. Populația vota pentru persoane. Erau trei persoane cunoscute, Snegur, Lucinski și Sangheli, și ei votau pentru ei. Nu vota ideologii, nu vota nimic. Cam ca șamu, de fapt. Dar cel mai rău că populația mai târziu nu recunoaște, știi, greșelile făcute. Ajunși la conducere, agrarienii pun bazele legislației și adoptă noua Constituție a Republicii Moldova. Parlamentul a semnat textul deplin al Constituției Republicii Moldova. Astfel a fost realizată una din cele mai importante condiții pentru ca statul nostru să-și ocupe locul său bine meritat în comunitatea mondială, în comunitatea statelor europene. Prin acest partid s-a putut pune baza legislativă a statului Republicii Moldova. Așa cum sunt ei, așa cum au fost criticați. Eu personal am semnat mai mult de 200 de inițiative legislative. Dar lucrul noi l-am făcut, baza am pus-o. Mai departe, cât nu s-ar încerca să schimbe Constituția, Constituția este foarte bună. Însă inițiative precum cea de a crea un dicționar moldo-român, îmbogățirea peste noapte a mai multor deputați, dar și o strategie politică neclară au compromis rapid imaginea agrarienilor. Vai de capul, moare de foame. Țineți minte, Partidul Democrat Agrar, una dintre primele forțe ale Republicii Moldova pe scena politică. Se odihneau parlamentarii care cu studii de la agricol, care pâncile mari își dorneau 4 ani în Parlament cu imunitate de parlamentar și hai să facem partide agrariene. Ia că cum au fost oameni buni. A fost o făcătură comunistă, prelungirea Partidului Comunist. Acolo au intrat numai niște, mă iertați de expresie, niște oameni șașlăcari care aveau interesul lor. Și până să vedeați, țăranii stau și se crucesc. Și ce-a făcut Partidul Agrar? Între timp se despart și opiniile liderilor agrarieni privitor la formele de guvernământ, iar partidul începe să se clatine serios. La nivel de republică s-au început disensiunile între Snegur, Sangheli și Lucinski. Eu aveam misiunea să-i adun, cum spunem, fiindcă relațiile lor erau relații vechi. Ei au lucrat împreună cândva așa mai departe și s-au început, zic, atunci de la disensiunile aceste neînțelegeri între doi s-au pornit neînțelegeri cu partidul. Ei nu aveau nimic în comun, toți trei erau concurenți veritabili. Și ei s-au unit atunci în 94, fiindcă era nevoie să obțină un rezultat la alegeri pentru ca să-și partajeze funcțiile în stat. Acest partid nu avea șanse să supraviețuiască mult timp, din simplu motiv că nu avea o doctrină clară și nu avea o închipuire foarte precisă cum trebuie să fie dezvoltat acest stat independent care se numea Republica Moldova. La început s-au certat pe subiectul formei de guvernare, deci cine are mai multă putere, premierul sau parlamentul, premierul, respectiv
președintele. A fost dată prima bătălie. Ne amintim că Mircea Snegur, cât era președinte, a pledat pentru un sistem prezidențial, chiar a amenințat Parlamentul cu demisia dacă nu acceptă un regim prezidențial. Și președintele Parlamentului, domnul Lucinski, a pledat atunci pentru un sistem parlamentar, semiprezidențial. O parte din deputații agrarieni l-au susținut pe domnul Lucinski, o parte au mers cu domnul Snegur și o parte, evident, au fost cu domnul Saghele. În apropierea alegerilor prezidențiale din 1996, Mircea Snegur și un grup de deputați au părăsit Partidul Agrar, fondând propria formațiune, Partidul Renașterii și Concilierii. Petru Lucinski s-a lansat în competiția electorală cu statut de candidat independent, iar Andrei Sangheli a rămas cu agrarienii. Despărțirea celor trei lideri a însemnat sfârșitul Partidului Agrar, care de atunci nu a mai acces niciodată în Parlament și a dispărut definitiv de pe tărâmurile politice înainte de alegerile parlamentare din 2005. A doua parte a anilor 90 a fost caracterizată de apariția unui șir de partide care purtau denumiri inspirate din lumea faunei și florei, iar sloganele electorale din acea perioadă au rămas în memoria oamenilor ca fiind cele mai creative din istoria alegerilor noastre. Jos comunismul și nomenclatura noi, trăiască viitorul neamului. Cocoșul mă trezește și dreptate e. Veniți cu toți și alegeți pe fete. Fă la 4 semnul crucii, binele ni-l va aduce doar echipa lui Matei. Partidul Forțelor Democratice. Votezi și câștigi. Cu acest slogan, în 1998 s-a lansat în campania electorală Partidul Forțelor Democratice, care avea ca simbol cocoșul. Cocoșul, precum știm, e pasărea care e considerată ca mândră, ca un fel de șef, ca un fel de puțin orgolios. Pot spune așa, cu o doză de glumă, că s-a regăsit un pic și Valeriu Matei în acest simbol, dar în partea cea mai bună, pentru că Valeriu Matei a avut o mândrie justificată, fiind foarte tânăr. Scriitorul și istoricul Valeriu Matei devenea președintele Partidului Forțelor Democratice, aducând lângă el alte personalități de marcă din sfera intelectualilor de la Chișinău, Nicolae Dabija, Vasile Nedelciuc sau Alexandru Moșeanu. PSD a fost un partid sprijinit de cea mai mare parte de intelectuali. Era un partid care era sprijinit mult și de partea mai tehnocrată, mai de tehnicieni, a intelectualității, de creații. Oameni foarte respectați în societate, dar care, așa cum se zice, erau foarte departe de nevoile cetățenilor. Toată mișcarea aceasta intelectuală se desfășura aici, la Chișinău, deci această formațiune nu a putut să trezească satul, din păcate. O altă forță politică proaspăt apărută atunci era Rândunica, denumirea simbolică a blocului electoral pentru o Moldovă democratică și prosperă. Fondatorul acestei formațiuni era Dumitru Diacov, care tocmai se retrăgea din Partidul Agrar. Având în vedere că Partidul Democrat Agrar în perioada electorală s-a dezbinat, nu mai era o șansă ca el să fie restabilit, atunci am ieșit cu ideea de a crea un partid pe centru-stânga, fiindcă veneau în forță comuniștii, erau destul de gălăgioși frontiștii lui Roșca. Liderul acestui partid a devenit Diacov, care la începuturi, practic, nu avea o influență politică majoră. El practic a crescut din punct de vedere politic pe umerii lui Lucinski. În 97, după alegeri, în baza staffurilor electorale constituite pentru alegerea lui Lucinski, a constituit partidul sau mișcarea pentru o Moldova democrată și prosperă, care trebuia să fie mișcarea sau forța politică a lui președintelui Petru Lucinski. În paralel, Mircea Snegur, aflat în fruntea Partidului Renașterii și Concilierii, a bătut palma cu Frontul Popular Creștin-Democrat. Pe atunci, cea mai consecventă mișcare de renaștere națională cu o mare influență pe segmentul politic de dreapta. Cele două formațiuni s-au lansat în confruntarea electorală sub egida Convenției Democrate din Moldova, cu denumirea simbolică Ceasul.
Eu cred în echipa Convenției Democrate. Cred că este în puterea ei să facă dreptate oamenilor, să scoată țara din nevoi și să o aducă în rândurile țărilor civilizate. Dar pentru aceasta este nevoie ca la 22 martie să ieșim cu toții la alegeri și să votăm ceasul Convenției Democrate. Doamne ajută și într-un ceas bun! Ia buletinul și votează cu primul. Votează echipa lui Mircea Snegur. Votează ceasul. Un bloc și acela era cam așa artificial. Convenția nu poți să o spui. V-am spus că lipsea o ideologie. S-a declarat de centru-dreapta, dar avându-l acolo și pe Roșca, Frontul Popular, adică nu puteai să spui. Până la urmă s-au văzut niște interese mari cu care au venit oamenii. Problema partidului era că, iarăși, mai bine zis, a acestei aglomerații politice constituia în faptul că ei erau foarte diferiți și s-au unit în convicție în exclusivitate pentru a obține rezultate electorale la alegerile din 98. În campania electorală din 1998, ceasurile Rândunica și Cocoșul s-au aflat într-o rivalitate aspră, dar rezultatul ulterior al scrutinului rezerva o mare surpriză pentru cele trei formațiuni pregătite să împartă puterea între ele. Alegerile erau câștigate de Partidul Comuniștilor, care obținea 40 de mandate. Pe 2 se clasa ceasul lui Snegur și Roșca cu 26 de mandate, pe 3 era Rândunica lui Diacov cu 24 de mandate, iar Cocoșul lui Valeriu Matei își adjudeca 11 locuri în Parlament. Voronin a ieșit pe primul loc cu 40 de mandate, învingându-i pe toți ceilalți, și aici a intrat în joc un factorul lui Dumitru Diacov. Pentru a avea în spate o majoritate parlamentară care să-l susțină, președintele Lucinski ar fi cerut lui Diacov să facă o alianță cu Voronin. Domnul Lucinski insista ca noi să facem coaliție cu Partidul Comuniștilor. Am avut și câteva structuri internaționale care insistau ca noi să facem coaliție cu Partidul Comuniștilor. Eu m-am uitat real la lucru. Mai bine făcea Diacov, dacă numim la mișcarea aceasta, cu comuniștii. Dar iar problema moldovenească. Dar ce am să facem noi cu dânsul? Diacov și-a dorit foarte mult să devină președinte al Parlamentului, pentru că formațiunea pe care o reprezenta era cumva Balama, partid Balama, putea face, deci inclina balanța. Ori face coaliție cu comuniștii, coaliție majoritară, ori face coaliție cu forțele Renașterii Naționale. Deci cu partidul lui Snegur și cu partidul lui Matei. Diacov a mers însă împotriva lui Lucinski și a comuniștilor, ajungând la un acord cu cele două forțe de centru-dreapta și au format împreună Alianța pentru Democrație și Reforme, cunoscută și ca ADR. Înțeleg foarte bine responsabilitatea pe care eu mi-o asum personal, responsabilitatea care cade pe umerii colegilor mei din această coaliție. Am avut câteva discuții cu comuniștii de atunci, le-am dat o listă de proiecte, de legi și câteva repere de program, ce trebuie să realizăm noi în următorii 4 ani de zile. Comuniștii au spus că noi nu suntem de acord cu acest program și atunci am spus, dacă nu sunteți de acord, înseamnă că noi nu putem să mergem cu voi. Și ne-am așezat la masă și am negociat și am ajuns la o înțelegere cu celelalte partide de centru-dreapta. Faptul că a renunțat la această alianță cu comuniștii, în mare parte se datora nu convingerilor lui Diacov. Diacov foarte bine înțelegea că deci cariera lui politică în umbra lui Lucinski ar putea să fie mai puțin prodigioasă și spectaculoasă. El avea nevoie de un propriu parcurs politic și de aceea desprinderea lui de Lucinski devenea iminentă. Atunci, alianța cu comuniștii pentru Diacov era una foarte periculoasă, fiindcă comuniștii erau în creștere. Ei deveneau tot mai influenți pe scenă politică și desigur că în umbra comuniștilor Diacov ar fi dispărut.
sau cel puțin nu s-ar fi realizat în toată ambiția sa politică. Viața ADR-ului avea să fie însă scurtă. La puțin timp, sugrumată de orgolii politice interne, alianța s-a transformat într-un teatru de război. Și s-au început deciziile din primul pas. Jocurile, dacă nu cinstite, ieșuiază numai decât. Dacă la aceste divergențe naturale politice se mai adaugă și acțiunile subversive ale unor personaje care erau cointeresate ca convenția și alianța pe ansamblu să nu aibă succes, toate aceste lucruri au adus iarăși la faptul că scopurile și obiectivele care au fost enunțate, ele practic nu au fost atinse. Pe fundalul intensificării crizei energetice și a colapsului economic din Rusia, care a fost resimțit din plin și în Republica Moldova, guvernul Sturza, instalat de ADR, a fost răsturnat, la insistențele opoziției și cu aportul președintelui Lucinski. La un moment dat ne-am trezit că domnul Roșca împreună cu Lucinski a votat sub o pretinsă lozincă de mâini curate, a votat demiterea guvernului și mai departe s-a deschis calea mare spre venirea comuniștilor la putere. Din punct de vedere clasic politic, eu n-am procedat cam corect. În anul 2000, când s-a diluat orice formă de cooperare între președinție, parlament și guvern, legislativul votează pentru ca Republica Moldova să devină o țară pur parlamentară. Republica Moldova, cum cunoaștem bine, devenise în anul 2000 republică parlamentară, după ce Lucinski a dorit să-și ia toată puterea SIEș în 99, iar în 2000 Parlamentul l-a fentat pe Lucinski, a votat pentru o republică pur parlamentară și asta l-a scos pe Lucinski din, hai să spunem așa, din jocurile politice din Republica Moldova. La puțin timp s-a prăbușit și ADR-ul. Ceasul și rândunica se fărâmițează în mai multe partide noi, unele dintre care aveau să renască pe scena mare a politicii. Cocoșul a avut însă un alt destin. Aflat în centrul mai multor scandaluri de corupție, acest partid se desființează și dispare pentru totdeauna. Ispita unor bani mari n-a trecut pe lângă unii din liderii acestui partid. Chiar de la tribuna Parlamentului, unul din deputații acestei formațiuni se adresa liderului, domnului Valeriu Matei, și spunea: eu ți-am plătit ca să mă pui pe poziția 7 în lista de candidați. Chestia asta a avut un impact foarte negativ asupra formațiunii. Nu scuz, dar încerc să constat că acest lucru s-a întâmplat din cauza lipsei de finanțe. Haideți să recunoaștem că partea națională, românească, a populației noastre, mai ales care și-a făcut vizibile și publice, fără frică, în mod curajos, opțiunile, nu au fost dintre cei care să fi fost bogați. Astfel, Partidul Forțelor Democratice, primul partid unionist care a acces în Parlament, s-a desființat în 2002 pe 1 decembrie, de Ziua României. Politicile falimentare ale ADR-ului și jocurile de culise interminabile au aruncat Republica Moldova într-o criză economică profundă, cu pensii și salarii plătite în galoși în loc de bani și cu o inflație explodată până în nori. Uite, avem jumătate de ani de când pensii n-am primit, nici salari, nici nică, dar noi cu ce trăim? Cu aer? N-ar fi luat țărnești, n-ar fi cumpăra o haină, n-ar fi cumpăra un șip de oloi și aiesea toate chestiunile astea, toate, nu numai la mine, dar tot publica să-l întrebați toți din sat, mai ales bătrânii. Tractoară nu ne dau, cota valorică, nu ne-au ales cel mai rău pământ și ne-au dat, nu ne-au ales cele mai rele vieți. Am spun că trebuie să plătești impozite pe... Dar și poți și se întreabă și eu din Levada și de Porumbrei. Tot atunci, în plină înflorire a corupției, a grupărilor mafiote și pe fundalul unei ascensiuni nostalgice a comuniștilor, un tânăr și deloc previzibil politician începe să vorbească tot mai des despre idealuri naționale. Ce poate fi mai sublim și mai frumos pe lumea asta decât lupta pentru propria ta identitate, pentru străbunii tăi, pentru limba ta,
pentru istoria ta, nimic. Între timp, Iurie Roșca preschimbă vechiul front popular în Partidul Popular Creștin-Democrat și cucerește în termeni scurți admirația electoratului. La alegerile parlamentare anticipate din 2001, PPCD acumulează peste 130.000 de voturi și cu un scor de 8% accede în Parlament cu 11 mandate. La acel scrutin se impuneau din nou comuniștii cu peste 50% din totalul sufragiilor și obțineau o majoritate constituțională de 71 de mandate. Partidul lui Iurie Roșca avea, cum se zice, avea vână. Chiar dacă avea un rating de 7-8%, erau foarte, foarte consecvenți, erau vocali și articulațiile lor, deci lucrurile pe care le articulau, erau jurnaliști și ca jurnaliști erau foarte buni. Deci, Partidul lui Iurie Roșca a avut un rol foarte, foarte important în toată această perioadă. Alături de PPCD și PCRM a mai acces în Parlament și Alianța Braghiș. Asta era un satelit a domnului Lucinski și era promovat. Mă rog, oricine venea, că rămâne golul în societate, așa numiți centriști erau, adică oameni care nu nici încolo, nici încoace, așa numiți doritori de stabilitate. Alianța Braghiș era partidul puterii. Domnul Braghiș era prim-ministru. Domnul Braghiș avea susținerea Rusiei. Această soluție ad hoc, Alianța Braghiș, în mod evident nu avea sorți de izbândă, mai ales că a fost destructurată imediat. În anul 2002, după ce comuniștii fac obligatorie studierea limbii ruse în școli, iar manualele de istorie erau rescrise după calapodul sovietic, Roșca scoate în stradă zeci de mii de oameni, ridicându-și popularitatea la un nou nivel. Lupta este grea, lupta este istovitoare, dar și frumoasă, dar și superbă, pentru că împreună suntem fericiți. Jos comuniștii! Jos comuniștii! Roșca atunci s-a manifestat ca un personaj care se bate pentru idealurile naționale, ca un personaj care ar putea cu timpul să se prefacă un lider incontestabil la dreptii pe ansamblu, la dreptii naționale. Tot în 2002, cei de la PPCD se trezesc într-un nou eveniment de o mare anvergură mediatică, care printre altele le favoriza poziția politică. Unul dintre liderii partidului, Vlad Cubreacov, a fost dat dispărut, iar Roșca și ai lui acuzau guvernarea comunistă de sechestrarea camaradului lor. După 2 luni, Cubreacov a reapărut și a confirmat că a fost răpit și ținut prizonier. Sentimentul meu este unul de bucurie, totuși. De bucurie și de recunoștință pentru că sunt în viață, pentru că m-a scăpat Dumnezeu cu zile. Adevărul adevărat este că am fost pur și simplu sequestrat. Am fost lipsit de libertatea care meritam să o am în continuare și ceea ce s-a întâmplat sunt sigur că nu am meritat. Și poate că cei care au făptuit așa ceva, poate mă vor vedea și mă vor auzi. Ulterior, mai mulți lideri ai partidului susțineau că răpirea lui Cubreacov ar fi fost înscenată. Era evident că cazul Cubreacov era o făcătură. Nu a existat o sechestrare în sensul adevărat al acestui cuvânt. A fost deci, o afacere a lui Roșca pe care el a încercat să o folosească în scopul de capital politic pentru a ridica ratingul propriului partid. Anul 2005 a însemnat un moment de răspântie în cariera politică a lui Iurie Roșca, dar și în istoria Partidului Popular Creștin-Democrat. La alegerile președintelui de către legislativ pe 4 aprilie 2005, Roșca și ceilalți 10 deputați ai PPCD-ului l-au votat pe Vladimir Voronin. Roșca a devenit astfel o mare țintă a criticilor din partea electoratului de dreapta. A fost o eroare care a dus din nas un popor întreg de un căgăbist, care s-a băgat între popor și politică și nu dădea voie să fie un alt lider cu adevărat naționalist, care să meargă, să facă schimbări radicale precum și unire. Au fost un căgăbist, toți conduși cu turma și
și să-i bui mășești la cap în care să-i duci, n-au să mai vadă unirii. Și la urmă îi spui că gata, partidul nu mai există și lumea de-am rămas. Dacă au fost, nu știu în cine crede, au crezut într-un laș, într-un cornorat. Da, țin minte, eram prin clasa 4 atunci, pare mi se. Și țin minte că erau proteste, pare mi se, da, erau proteste. Și el a fost unul dintre trădători atunci. Era vorba despre așa ceva, dacă nu greșesc. Of, Doamne, bine că am scăpat de toată lumea asta. Vedeți dumneavoastră, noi nu avem tradiție istorică a partidelor în țara noastră. De atât și așa s-a întâmplat. A fost tradiția istorică, partidii, cele care se ocupă în România, Partidul Liberal și așa mai departe. Cele două erau partide. Deci astea sunt niște făcături care să facă bani. Roșca a făcut bani și s-a dus. Așa și ceilalți. Păi, de atunci avea susținere, fiindcă era, cu Front Popular, toți credeau că, cum cel am umblat prin copaci și striga la televiziune, toți locul că s-au susținut, dar el singur a trădat. În privința lui Iurie Roșca, s-au făcut presiuni asupra lui ca să-l voteze pe Voronin. A fost aici președintele Băsescu și Băsescu a vorbit cu Roșca, l-a convins să voteze. A venit un fost senator american aici la Chișinău ca să-i convingă pe cei din opoziție să-l voteze pe Voronin. Pentru Voronin a votat și partidul lui Deacov, inclusiv Oleg Serebrean. Votarea lui Voronin în 2005 a fost, sigur că, una din greșelile, cred că, a noastre, dar a fost făcută sub presiunea partenerilor externi, așa cum le spunem noi. Și domnul Băsescu, și americanii. 2 ani mai târziu, în 2007, Roșca începea o cooperare fără perdea cu Voronin, care în cele din urmă l-a promovat pe liderul PPCD în funcția de vicepremier. Roșca este un om de credință, în sensul direct al cuvântului, și este un om credibil. Poate câteodată nici nu trebuie așa să meargă, din punct de vedere. Policienii știți că trebuie să fie cam așa, cum Idiacul, de exemplu. Scolski. Înțelegi? Roșca nivelează, Roșca e bărbat. Dacă te bați, te-ai bătut ca un bărbat. Dacă faci o treabă, faci ca un bărbat. De ce în 2007 Roșca a intrat în această istorie foarte, foarte, cum să zic, controversată? A ieșit la iveală istoria cu Vlad Cubreacov. Deci, Voronin a început să exercite presiune asupra lui Roșca după depozițiile a 2 foști camarazi de partid al lui Iurie Roșca, precum că furtul sau sequestrarea lui Vlad Cubreacov a fost o înscenare. Și iată aici Roșca a căzut în capcana lui Voronin. Lunecarea lui Iurie Roșca spre Voronin s-a întâmplat nu în 2005, ci în 2007. Dar lunecarea lui Roșca spre Voronin nu s-a produs nici în 2007 și nici în 2005, ci mult mai devreme, în 1999, consideră analistul politic Anatol Țăranu. Atunci, în 1999, s-a pierdut o șansă uriașă pentru Republica Moldova. Atunci a avut loc summitul de la Helsinki, summitul Uniunii Europene, la care s-a decis acceptarea a 6 state în calitate de candidați la aderare. Republica Moldova avea toate șansele să devină candidat. Nu se știe dacă ar fi rezistat, dar cel puțin avea toate șansele să fie inclus în această listă. Pentru asta era nevoie de un lucru elementar, ca Guvernul Republicii Moldova să-și asume anumite obligațiuni. Și anume atunci când s-a întâmplat acest summit, guvernul Stoza a căzut datorită eforturilor comuniștilor și PPCD în frunte cu Roșca. La alegerile parlamentare din aprilie 2009, partidul lui Roșca nu a mai trecut pragul electoral, acumulând doar 3% din sufragii. La ultimele 2 curse electorale la care a participat, PPCD nu a reușit să depășească nici 1% din voturi. În prezent, deși oficial încă mai există, partidul nu are o activitate vizibilă. Încercările noastre de a lua legătura cu Iurie Roșca pentru o reacție nu au adus niciun rezultat.
Noi, AMN, am luptat ani de zile împotriva clanului Voronin. Comuniștii au adus întotdeauna haos, răzbunare și instabilitate. După dispariția de pe scenă a mai multor nume grele din anii 90 și pe fundalul schimbării orientării politice a lui Iurie Roșca, un nou lider anticomunist readuce soarele pe cerul politicii din Republica Moldova. 1, 2, comuniștii la cu noi! Jos comuniștii! Jos comuniștii! Jos comuniștii! Soarele era simbolul Alianței Moldova Noastră, un partid fondat și condus de Serafim Urechean, la acea oră primar general al Chișinăului. Un partid de, aș spune, cu o doctrină care era în deficit pe atunci, cum este în deficit și astăzi, un pod de trecere între stânga și dreapta, un pod de înțelegere, de căutarea unui consens național. Pe termen lung, noi, având un start atât de promițător, sigur că vroiam să venim la guvernare în Republica Moldova. La alegerile parlamentare din 2005, AMN merge într-un bloc comun cu Partidul Democrat, condus de Dumitru Diacov, și Partidul Social Liberal, cu Oleg Serebrean în frunte. Blocul Moldova Democrată, condus de Urechean, a acumulat aproape 450.000 de voturi, ceea ce însemna 28% din sufragii și 34 de mandate în nou legislativ. 22 de mandate treceau în posesia AMN-ului, iar celelalte 12 erau împărțite între Partidul Democrat și Partidul Social Liberal, care au preferat să-și creeze propriile fracțiuni în Parlament și să meargă mână-mână cu Partidul Comuniștilor. Alianța Moldova Noastră rămânea de una singură în fața guvernării comuniste. Îi chem să-și ia în serios responsabilitățile, să renunțe la subordonarea față de clanul aflat în fruntea țării. În următorii 4 ani, AMN se poziționează ca cea mai importantă forță a opoziției, organizând frecvent proteste masive contra guvernării comuniste. Sos dictatura! Sos dictatura! Sos dictatura! Sos dictatura! Sos comuniștii! Sos comuniștii! AMN a extins lupta contra comuniștilor și în spațiul virtual, lansând jocul Serafică fără frică. Personajul principal, care era chiar Urechean, avea misiunea de a-i pune la pământ pe Voronin și comuniștii săi. Mai cad și iar mă ridic. La alegerile din 5 aprilie 2009, AMN trece ușor de pragul electoral, acumulând aproape 10% din numărul total al voturilor. Partidul Comuniștilor domina și de această dată scrutinul, obținând din nou majoritate parlamentară. Tot atunci, pe scena politică, apăreau în prim plan două forțe noi, Partidul Liberal-Democrat, condus de Vlad Filat, și Partidul Liberal, în frunte cu Mihai Gimpu. Urechean bătea imediat palma cu liderii celor două partide, poziționându-se împreună contra comuniștilor. Care este viitorul acestei generații dacă acest regim dictatorial va mai avea posibilitatea să-și extindă activitățile inumane în această țară? La 2 zile după alegeri, pe 7 aprilie 2009, oamenii au ieșit din nou în piața Marii Adunări Naționale pentru a mai spune odată nu comunismului. Pentru a putea alege președintele țării, comuniștilor nu le ajungea un singur vot, votul de aur. Oameni foarte apropiați care au participat la negocieri spun că Serafim Urecheanu era veriga slabă și putea formațiunea lui să ofere votul de aur, dar până la urmă s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat. Nu totul se vinde, dragii mei, în această țară. Nu totul este putred în această țară. Nimeni din opoziție nu a cedat în favoarea lui Voronin, iar pe 29 iulie 2009 au loc alegeri parlamentare anticipate. AMN depășește din nou pragul electoral, doar că de această dată cu un scor mai modest, acumulând doar 7% din sufragii și clasându-se pe locul 5, după PCRM, PLD, MPL și PD. Comuniștii au obținut 48 de mandate, iar celelalte 4 partide, care împreună cumulau 53 de locuri în Parlament, au
format Alianța pentru Integrare Europeană, asumându-și actul guvernării în 4. Dumnezeu să ne ajute, numai împreună vom birui. După ce în noiembrie 2009 alegerile indirecte ale președintelui de către legislativ au eșuat, în noiembrie 2010 au loc noi alegeri parlamentare anticipate. De această dată AMN nu a mai reușit să treacă pragul electoral, obținând doar 2% din sufragii. Veneau lideri mai noi, veneau modalități de expunere politică mult mai pe înțelesul cetățenilor de atunci. Și în felul ăsta, tot farmecul lui Serafim Urechean așa începe să devină așa mai decolorat. Încet, încet, AMN intra într-un proces de descompunere pe fundalul mai multor scandaluri care planau în jurul activității acestui partid, inclusiv de vinderea unor funcții cheie în stat. Anume Urechean a fost acel om care l-a adus în Parlament pe Platon. Și atunci când el vorbește despre corupție, ar trebui să-și aducă aminte inclusiv despre declarațiile domnului Platon, care spunea că l-a plătit din gros pe Urecheanu pentru a primi un loc pe lista AMN-ului. Într-o emisiune televizată la care am participat și eu, domnul Platon, care fusese numărul 7 pe lista electorală a lui Urechean, a confirmat că votul de aur care i-a lipsit lui Voronin se datorează sumii de $1.000.000 cu care el și-ar fi cumpărat poziția 7. Totodată, Platon declara că ar fi fost finanțatorul din umbra al AMN-ului. Un lucru pot să vă spun cu toată certitudinea, fiindcă am fost un actor activ politic în această perioadă, eu am fost deputat pe listele Moldovei noastre. Banii mai mult veneau nu în partid, dar în poșculițele anumitor personaje care erau preocupate de finanțarea partidului. Asta eu pot să vă spun cu cunoștință de cauză. Astfel, intra în neant un alt partid anticomunist. Dar a fost oare AMN cu adevărat o forță anticomunistă? Mai degrabă, acest AMN a fost anticomunist datorită particularităților caracterului lui Voroin, moftului lui Voroin. Voroin însă, supărat pe Urecheanu, și această supărare venea din acele confruntări acerbe, că comuniștii încercau să ia primărie, iar Urecheanu s-a menținut în acest post. Și Voroin nu l-a iertat. Grupul oportunist în frunte cu Urecheanu și Untivă din partidul AMN erau gata să colaboreze cu Voronin. Repet încă o dată, Voroin nu a acceptat această colaborare. Urecheanu, din acest punct de vedere, a avut un destin politic dramatic. El, care prin definiție este un personaj de stânga, a fost nevoit să se plaseze în calitate de conducător al unui partid de dreapta. Câțiva ani mai târziu, Serafim Urechean și-a dovedit afinitatea față de stânga. În cursa prezidențială din 2020, acesta l-a susținut deschis pe Igor Dodon. Eu iubesc Moldova. Eu votez Igor Dodon. Dar vina eșecurilor sale, Urechean preferă să o mute pe umerii concurenților politici. Acești gentlemani, ocupând funcțiile în stat care le ocupau atunci, bineînțeles, aveau și surse financiare îndeajuns. Atunci a fost adoptată și legea despre finanțarea partidelor din bugetul statului. Dar văzând că Alianța Moldova noastră are șansele de a avea finanțare masivă și destul de bună din bugetul statului, la propunerea lui Filat, eu țin minte, au suspendat executarea acestei legi. Sigur că aceasta a fost îndreptată împotriva partidului Alianța Moldova noastră. Au ajuns la cei că dădeau 10.000 de lei numai streacă de la Alianța Moldova noastră, consilierii la PLDM. Nu știu de ce se plânge domnul Urechean pe PLDM, pentru că până la urmă disoluția AMN-ului a avut loc prin absorbție de către PLDM. Dumnealui, la un moment deja când nimeni nu mai spera, a fost și candidatul PLDM-ului pentru primăria Chișinău, respectiv, cred că PLDM-ul e ultima scuză pentru AMN. Nu Filat a fost groparul AMN-ului. AMN-ul a fost îngropat de către interesele divergente ale liderilor acestui partid, în primul rând al lui Untivă și Urecheanu. Alianța Moldova noastră s-a desființat pe 9 aprilie 2011, fiind absorbită de PLDM.
După ce AMN nu a mai trecut pragul electoral, a doua alianță pentru integrare europeană, cunoscută și ca AIE2, era formată din PLDM, PL și PDM. Și aici cred că lucrurile devin triste de tot. A fost o perioadă foarte romantică privită din perspectiva zilei de astăzi. A fost și o perioadă prolifică din punct de vedere politic, pentru că a venit după perioada guvernării comuniste, o perioadă glaciară. La alegerile anticipate din noiembrie 2010, cele trei formațiuni au acumulat împreună 59 de mandate, în timp ce comuniștilor le-au revenit 42. Marele rival al PCRM-ului de la acel scrutin a fost PLDM, care devenea primul partid de centru-dreapta din istoria Republicii Moldova ce depășea baremul de 500.000 de voturi la un singur scrutin. Nu știu dacă e sentiment de mândrie, dar este un sentiment de satisfacție, cel puțin pentru că am reușit să asigurăm o guvernare bună. În primul rând, Filat a avut tot susținere din Occident, de aici. Filat a fost un politician foarte talentat. Echipa pe care el, într-un timp foarte record de scurt, a adunat-o în jurul său, era una impresionantă. Poate cea mai bună echipă din toată istoria politică a Republicii Moldova. Vlad Filat, care a fost în stare să prezinte alegătorilor o echipă foarte, foarte atractivă de oameni tineri, competenți, cu papagal foarte bun, cu buni juriști, economiști, intelectuali. Aliații Partidului Liberal Democrat erau Partidul Liberal condus de Mihai Gimpu și Dorin Chirtoacă, dar și Partidul Democrat, care, deși la alegerile din 5 aprilie 2009 a acumulat doar 2% din sufragii, datorită instalării lui Marian Lupu în fruntea echipei, a devenit o forță pe scena politică. Partidul Democrat, după alegerile din 5 aprilie, cumva s-a reînnoit. Marian Lupu a părăsit Partidul Comuniștilor și a atras o parte din electoratul comuniștilor de partea democraților. Acea parte a electoratului care votau pentru comuniști și care deja au pierdut încrederea în comuniști, ei căutau, desigur, cu o forță pentru care puteau să voteze, în care aveau încredere. Deacul i-a reușit o mișcare politică pur și simplu excelent. Și am lămurit domnul Lupu că cariera lui în cadrul partidului s-a terminat și i-am propus să vină la Partidul Democrat, să prelungim consolidarea centrului politic în Republica Moldova. Domnul Lupu, ca factură, sigur că nu era el comunist înverșunat și era mai degrabă mai aproape de noi. Dar de aici încolo, traiectoria PD-ului nu mai era trasată nici de Lupu, nici de Diacov. Cortina cădea și ieșea în față omul din umbră. Cu siguranță i-ați auzit numele, cu siguranță ați citit despre el în ziare, aproape la fel de sigur nu i-ați văzut niciodată chipul și cu siguranță nu l-ați văzut niciodată la televizor. Doamnelor și domnilor, astăzi, la seara târziu, în prima sa apariție publică, omul de afaceri Vlad Plahotniuc. Bună seara! Bine ați venit! Foarte mult timp, imaginea lui Plahotniuc nici nu era cunoscută publicului general. Oamenii nu știau cine e acesta. Cu toate că influența lui economică era pur și simplu enormă. Tot atunci, în 2010, pentru prima oară în spațiul public, se discuta despre o partajare politică a unor instituții de stat. După negocieri, PD ar fi preluat Centrul Național Anticorupție și Procuratura Generală. Interesele din umbră ale acestor oameni, mă refer în primul rând al lui Plahotniuc și al lui Filat, au condus la furtul miliardului. În timp ce se producea jaful secolului, Republica Moldova se scufunda într-o nouă campanie electorală, cea din noiembrie 2014. Înainte, pentru un stat de drept fără corupție, Partidul Liberal Democrat din Moldova. Cu votul tău le vom face pe toate. PDM. Creștem Moldova. Împreună, cu demnitate, spre unitate. Cu PL în familia NATO și UE.
În urma alegerilor, PLDM, PDM și PL își consolidau pozițiile în Parlament, formând împreună o nouă majoritate parlamentară, Alianța pentru Integrare Europeană 3. Cele trei formațiuni din alianță ocupau 55 de locuri în Parlament, lăsând în spate socialiștii lui Dodon cu 25 de mandate și comuniștii lui Voronin cu 21 de mandate. După un an de guvernare împreună, tripleta Filat, Plahotniuc și Ghimpu se destramă. O să sară în aer tot sistemul ăsta politic din Republica Moldova și poate veni timpul să sară în naibii odată în aer și să construim ceva sănătos. Pe 15 octombrie 2015, liderul PLDM, Vlad Filat, a fost reținut în urma unui autodenunț depus de Ilan Șor, care spunea că pe parcursul mai multor ani i-ar fi oferit mită lui Filat. Pe 18 octombrie, liderul PLDM a fost arestat, iar pe 27 iulie 2016 a fost condamnat la 9 ani de închisoare, fiind găsit vinovat de corupere pasivă și trafic de influență. Deci ultima dumneavoastră speranță este CEDO? La mine speranța este că oamenii în țara asta se vor trezi foarte rapid și vor face în așa fel încât să trăiască liber și să fie judecați de instanță de judecată, dar nu de procurori și de oameni politici. Lui Filat, la un moment, i s-a părut că legile politice trebuie să fie respectate de alții, iar el poate să le încalce. Și aceasta i-a jucat festa. A terminat-o nu bine. Dacă își cosau puțin buzunările. Marea majoritate a oamenilor care au constituit echipa de lansare a PLDM-ului au plecat din partid. Cu liderul trimis după gratii, cu o echipă dezbinată și cu un capital de imagine ruinat, PLDM este aruncat în opoziție. Guvernarea urma a fi preluată de Partidul Democrat, care tocmai se întărise cu 14 deputați comuniști, asigurându-și totodată și sprijinul unor deputați PLDM. Pe 20 ianuarie 2016, la miez de noapte, este instalat guvernul Filip, inclusiv cu votul celor 13 deputați ai Partidului Liberal. Oamenii nu au fost de acord cu această alegere a Partidului Liberal și respectiv ne-au taxat foarte dur. Votanții de dreapta au nevoie pe cineva ca să scurt-circuiteze toate problemele care există. A fost Iuri Roșca, după care lumea și-a concentrat atenția pe Vladimir Filat, după care acesta a fost decupat, toate oalele s-au spart în capul domnului Ghimpu. Trebuie de înțeles că acest lucru s-a întâmplat datorită lui Filat. Filat l-a aruncat prin aroganța sa și prin incapacitatea de a fi diplomat în relația cu partenerii politici. L-a aruncat pe Ghimpu în brațele lui Plahotniuc. Iar Plahotniuc, spre deosebire de Filat, a folosit la maximum aceste calități personale ale lui Ghimpu. Cea mai mare greșeală, din punctul meu de vedere, pe care a făcut-o Vladimir Filat și pentru asta a plătit, că l-a ținut foarte departe și într-o zonă de răceală totală pe Mihai Ghimpu, lucru care l-a apropiat pe Mihai Ghimpu mai mult de liderul Partidului Democrat de atunci, Vladimir Plahotniuc. În mentalul colectiv și pe bună dreptate a existat această idee profundă că Vladimir Plahotniuc reprezintă răul în sine în politica de Republica Moldova și orice asociere cu acesta și cu guvernarea lui crea probleme foarte mari pentru cei care se apropiau. O apropiere la o limită mai mult decât salubră de acesta a dus la disoluția Partidului Liberal. Din păcate. În mai 2017, Dorin Chirtoacă a fost reținut de CNA și suspendat din funcția de primar al capitalei. De ce sunteți învinuiți? Deocamdată nu fac niciun fel de declarație. De ce sunteți învinuiți? De ce sunteți Toate luate la un loc i-au forțat pe liberali să se retragă de la guvernare, deschizând drumul democraților spre o dominare totală a Parlamentului și Guvernului până la alegerile parlamentare din februarie 2019.
Dintre cele 4 partide din epoca alianțelor pentru integrarea europeană, parcursul cel mai lung l-a avut Partidul Democrat. La alegerile parlamentare din 24 februarie 2019, desfășurate după sistemul mixt de vot, PDM obține cel mai mare rezultat din istoria sa, fiind votat de peste 330.000 de oameni și cu 30 de mandate își consolida prezența în Parlament. Nu atât s-a votat politic pentru Partidul Democrat, cât voturile au fost cumpărate. În urma alegerilor mai ajungea un legislativ, Partidul Socialiștilor cu 35 de mandate, blocul Acum, format din platforma Da și PAS cu 26 de deputați și Partidul Șor cu 7 mandate. Au mai acces în Parlament și 3 deputați independenți. Au urmat 3 luni de incertitudini și negocieri care nu s-au soldat cu crearea vreunei majorități parlamentare. Nu vă prea agitați, nu vă faceți planuri prea mari, sau poate deloc, pentru că nu vă lăsă eu de capul vostru, o să am eu grija voastră. Elanul lui Plahotniuc era tăiat însă câteva zile mai târziu, când blocul Acum și Partidul Socialiștilor făceau o coaliție subită și inaugurau un nou guvern, cu Maia Sandu în frunte. Sandu Maia, prim-ministru. Partidul Democrat nu recunoaște legalitatea a tot ce s-a întâmplat astăzi în Parlament, începând de la modul ilegal în care a fost convocat ședința plenului, până la toate voturile care au fost astăzi făcute. Vom face toate acțiunile legale și democratice pentru ca planul de preluare ilegală a instituțiilor să nu aibă loc. Au urmat 6 zile de dualitate a puterii și de proteste intense ale democraților. Să mergem la președinție toți împreună, să emanăm oferta noastră de demisie trădătorului de patrie! Iuda! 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 Ieși afară! Ieși afară! Ieși afară! Într-un final, pe 14 iunie, democrații își anunță retragerea de la guvernare. Îi doresc succes următorului prim-ministru. Această funcție vine cu o mare responsabilitate. Pentru binele oamenilor, sper că se va descurca mai bine decât mine. Vă mulțumesc mult! În aceeași zi, liderul PD, Vlad Plahotniuc, părăsește Republica Moldova, fiind ulterior învinuit de crearea și conducerea unei organizații criminale, escrocherie, spălarea de bani în proporții deosebit de mari și îmbogățire ilicită. Plahotniuc l-a frânt pe unul, după aia l-a frânt pe altul, după care și-a frânt, evident, gâtul singur. Moțiune de cenzură împotriva guvernului înregistrată în Parlament sub numărul 256 din 8 noiembrie 2019. Cine este pentru, rog să votați. În rezultatul votului, cu 63 de voturi, moțiunea de cenzură este adoptată. În noiembrie 2019, după demiterea guvernului Sandu, democrații revin la guvernare alături de socialiști. Acest lucru le-a erodat însă și mai mult imaginea. Iar la alegerile parlamentare anticipate din 11 iulie 2021, PDM acumulează doar 1,8% din voturi și, pentru prima oară în ultimii 12 ani, rămâne în afara Parlamentului. Cu toate acestea, președintele de onoare al democraților, Dumitru Deacov, mai crede în reînvierea Partidului Democrat. Poate Partidul Democrat, poate un, 2-3 partide trebuie să se formeze o coaliție pe acest segment de centru-stânga, așa cum am spus toată emisiunea, ca să consolidăm un centru politic responsabil, un centru politic cu experiență, un centru politic care să asigure echilibru în Republica Moldova. Mai cred într-o revenire și actualei lideri ai PLDM-ului. Pentru orice partid normal este un scop să fie partid parlamentar. Eu cred că PLDM o să ia un scor nu pur și simplu că să depășească părem, dar să ia un scor foarte bun. Noi o să prezentăm încă surpriză bună. Lumea nu vor mulți, dar asta e, să vedem. Ar putea reveni în politică și Vlad Filat, afirmă președintele interimar al PLDM-ului. Nu poți să mergi într-o luptă sau într-o campanie să promiți niște lucruri fără experiența domnului Filat în spate. Domnul Filat are o experiență foarte vastă. Așa persoane întotdeauna trebuie să stea, să consulte și să dea un sfat bun.
Mihai Gimpu și Dorin Chiertoacă nu au dat curs solicitărilor noastre de a discuta despre activitatea PL-ului, dar au susținut între timp o conferință de presă în care și-au anunțat și ei ambiția de a reveni pe arena politică. Obiectivul nostru este acum să readucem PL-ul pe scena politică, pentru că timpul a arătat că cu concursul PL-ului s-au mișcat lucrurile înainte. Fără PL nu o să lucrurile stau pe loc. Partidul Comuniștilor este singurul partid care a dominat în trecut politica din Republica Moldova și care, deocamdată, a evitat prăbușirea totală, ajungând cu ajutorul socialiștilor și în actualul legislativ. Vladimir Ilich Lenin în 1916 scria că dacă o să furi două pâini, o să nimerești la pușcărie. Dacă ai să furi carne ferată, o să nimerești în dubă de stat. Partidul Comuniștilor din Republica Moldova a fost înființat pe 27 aprilie 1994. Pentru prima oară comuniștii participă la alegeri parlamentare în 1998, când au câștigat scrutinul cu 30% din voturi și au obținut 40 de mandate. La anticipatele din 2001, PGRM acumulează cel mai mare scor din istoria alegerilor din Republica Moldova, obținând 794.000 de voturi, ceea ce reprezenta 50% din sufragii și 71 de mandate. În 2005, comuniștii se impun din nou, obținând 56 de mandate. 4 ani mai târziu, la alegerile din 5 aprilie 2009, PCRM se apropie de recordul din 2001 și este votat de 760.000 de oameni, consolidându-și poziția în legislativ cu 60 de mandate. Voronin se lăuda că Partidul Comuniștilor este singurul partid din lume, și Republica Moldova este model, unde un partid comunist câștigă alegerile de 3 ori consecutiv, cu majoritate absolută și vine la putere fără lovituri de stat și revoluții. Asta era mândria lui Voronin. Doar că tinerii nu au mai fost de acord cu dominarea comuniștilor și au ieșit să protesteze în piața Marii Adunări Naționale. De la un protest pașnic, însă alimentat de speranța schimbărilor, Chișinăul s-a trezit brusc într-un peisaj apocaliptic. Președinția și Parlamentul se sufocau în flăcări, străzile din centrul Chișinăului erau stăpânite de haos și, cel mai grav, se pierdeau vieți omenești. Valeriu Boboc, un tânăr de doar 24 de ani, a devenit una dintre victimele terorii din noaptea de 7-8 aprilie. Valeriu și-a găsit sfârșitul chiar în piața Marii Adunări Naționale, locul în care venise pentru a cere un viitor fără comuniști. Eu mă să evit locul ăsta, că nu vreau nici să închipui cum l-au terminat bandiții ăștia lui Voronin, dar adică eu mă stărui să evit locul ăsta, dar oricum trec pe aici și îmi închip, adică eu nu prea vreau, nici nu vreau să-mi închipui așa ceva, cum s-a întâmplat. Au trecut de acum mulți ani, de acum 13 ani, dar până azi nimeni n-a investigat absolut nimic. Nu zic nimic absolut, dar au mușamalizat cazul cu 7 aprilie. Deci s-a găsit câțiva țapi spășitori, ca în cazul nostru s-a găsit un polițist care l-a lovit pe Valeriu, prima asta, Ion Peju, care și acum e fugar, i-au dat 10 ani și cu asta s-a terminat. Dar adevărații ucigași care au participat la omor și care l-au terminat pe Valeriu, cred că nici nu o să afle, pentru că aceia, cum să o lămuresc, poate atunci ei au avut așa o indicație să fie victime, să dea pe Voronin ăsta, să dea și să scoată de la guvernare. Asta și e misterul, asta e secretul, asta e taina, de ce nu se dorește să afle despre 7 aprilie. Pe mine mă frământă când ăsta și îmi pare rău. După 7 aprilie, Moldova a devenit o țară mai liberă, mai democratică și o țară cu orientare pro-europeană, să o admitem așa. Asta e rolul lui 7 aprilie și cât n-am vorbit noi, dar 7 aprilie a jucat cel mai important rol în chestia asta. Noi am scăpat pentru totdeauna de comunism, care la noi începuse, deci Voronin în frunte cu comuniștilor, noi am scăpat atunci definitiv și cât n-ar face ei sforțare, ei la
guvernare nu o să mai vină. Această mișcare protestatară din 7 aprilie, de fapt, înseamnă sfârșitul Partidului Comunist. Evenimentele din aprilie 2009 au zdruncinat profund partidul, chiar dacă ei, din punct de vedere electoral, continuau să rămână o forță redutabilă. Dar temeliile deja au fost șefonate, au fost zdruncinate și Partidul Comuniștilor era clar că merge pe o pantă descendentă. După stingerea protestelor, comuniștii au rămas la guvernare, dar aveau o mare problemă. Nu le ajungea un singur vot pentru a o instala pe Zinaida Greceani în funcția de șefă a statului. Ei, iată aici e ironia sorții. Pentru că eu am anticipat. În 2000, în prima lectură, s-a votat alegerea președintelui de Parlament cu majoritate simplă. Voronin a fost cel care a insistat, nu, să fie majoritate calificată, pentru că ei aveau 40 de mandate și blochează alegerea șefului statului. Și iată, bumerangul îi se întoarce lui Voronin peste 9 ani de zile și spune, băi Voronin, dacă nu insistai pe asta, erai ales președinte așa cum ai fost ales președinte în 2001, în 2005 nu mai aveai nevoie să mergi la Roșca, la Diacov să te rogi pentru că aveai 56 de mandate, în 2009 nu aveai nevoie de votul de aur. Pentru că nu a reușit să găsească acel vot de aur necesar pentru alegerea președintelui țării, Voronin a fost nevoit să dizolve Parlamentul și să anunțe alegeri parlamentare anticipate. La scrutinul din 29 iulie 2009, comuniștii adună din nou cele mai multe voturi, însă pierd majoritatea parlamentară și sunt aruncați în opoziție de Alianța pentru Integrare Europeană 1, compusă din PLDM, PL, PDM și AMN. La anticipatele din noiembrie 2010, deși ies din nou pe primul loc, comuniștii mai pierd 6 mandate și ajung iarăși în opoziție. Înaintea alegerilor parlamentare din 30 noiembrie 2014, Voronin și ai lui plecau în competiția electorală, încrezători că vor obține un nou succes. Noi niciodată n-am fost pe locul 2, tot timpul am fost pe locul 1. Toate rezultate, după toate alegerile. De această dată însă, pentru prima oară în istoria lor, comuniștii erau depășiți la alegeri. În față se clasa Partidul Socialiștilor și Partidul Liberal-Democrat. Au urmat încă 4 ani de opoziție, iar la alegerile din 24 februarie 2019, după 21 de ani petrecuți în Parlament, 8 dintre care la guvernare, Partidul Comuniștilor nu mai trece pragul electoral, acumulând doar 3% din sufragii. În 2021, când părea că scufundarea comuniștilor este ireversibilă, socialiștii le aruncă un colac de salvare și formează împreună blocul electoral al comuniștilor și socialiștilor. Înainte de a intra din nou sub aceeași umbrelă politică, Dodon și Voronin își aruncaseră în repetate rânduri vorbe grele și acuzații reciproce de corupție. Deci după Mutrăș, după a lui toate ca o dobă cu mișuni plină. Pentru mine el nu există ca președinte, eu nu văd în el președinte. Dar eu văd o persoană care încă înainte de a fi ales și încă înainte de a se începe campania și încă înainte de toate, el deja era culcat sub democrație definitiv. Și el de acolo nu mai iese. El s-a împărpez de mână, eu m-am întors cu spatele. Vladimir Nicolae, dar mata când ai scris cerere să pleci din președinte în septembrie și ai dat țara lui Gimpu, erai mare erou, știi? Dacă ne-ai vândut la Pucioc deputații lui Plahotniuc, întâi pe Tkăciuc l-ai dat afară. Pentru că lui Plahotniuc nu era convenabil și Tkăciuc lângă matale. Dar pe urmă ai vândut 14 deputați lui Plahotniuc să-și facă majoritate în ianuarie 2016. Erai mare erou și am o faci pe marele erou și apărător și dai sfaturi. Atunci vă tremura pantalonii și amu vă tremur pantalonii în fața lui Plahotniuc. La alegerile parlamentare anticipate din 11 iulie 2021, blocul electoral al comuniștilor și socialiștilor obține doar 32 de mandate și ajunge în opoziție. Pe 16 februarie 2022, PCRM și PSRM au anunțat că formează un bloc politic permanent. Cel mai important ce ne-a impus pe noi și ne obligă chiar să formăm acest bloc politic este situația tragică care s-a creat în Republica Moldova după venirea la guvernarea actualelor personaje. De ce acest guvern trebuie să plece și mai departe noi am să studiem opinia cetățenilor de Republica Moldova.
Credeți că ar putea în viitor să mai influențeze Partidul Comuniștilor viața din Republica Moldova? Băi, el e un partid, cum spune, ca ăștia ceilalți. Nu fac nici șanț, nici ei nu fac nic. Așa, dacă le chei undeva, trag cu două mâini. Nu cred, lumea s-a schimbat. Lumea am mai văzut altă lume de peste hotare. Credeți că tineretul activează? Cum era cu comuniști, așa este și acum. Acum am muncit, așa și muncesc și încerc cumva să-mi câștig bucata de pâine. Adică diferență nu văd. Я отношусь положительно к таким партиям, которые старого формата, что ли, со старыми ценностями, потому что это действительно ценности, а сейчас какая-то близко к проституции с другими странами, извините меня. Ce rol credeți că au jucat comuniștii în viața Republicii Moldova? Niciun rol, important niciun rol. Numai pentru dânsi au muncit pentru dânsi și au făcut pentru dânsi. Pentru lume nu au făcut absolut nimic. Eu când zic comunismul, da, mi-aduc aminte de bunii mei, cum au fost tăriți în Siberia, tăriți. Bunica mea cum a fost ucisă în poartă cu patru puști. Nu vreau să îi numesc cu ăsta, că ei știu numele lor, da? Ca să înțelegem ce înseamnă, de fapt, viața de partid în Republica Moldova. Noi, practic, nu avem partide ideologice. În Republica Moldova nu există partide politice, există partide geopolitice. Electoratul din Republica Moldova are o anumită structură. Sunt cei care cred în renașterea națională, sunt cei pe care eu îi numesc unioniștii ai inimii. Unioniștii inimii sunt relativ cât acolo. 10% au fost, ne arătau alegeri. Și avem un centru care este labil, dar care pledează pentru integrarea europeană a Republicii Moldova, să nu ne punem sarcini care sunt irealizabile, să nu ne antagonizăm nici cu rușii, nici cu românii, să mergem spre Uniunea Europeană și avem segmentul foarte clar de alegători care pledează integrarea euroasiatică. Dar pledarea pentru integrarea euroasiatică nu te face neapărat un partid de stânga, cum nici rivalitatea cu partidele de stânga nu te face neapărat un partid de dreapta. Partidele politice din Republica Moldova au derapat de pe căile ideologice pe care ar trebui să le urmeze, consideră analiștii politici. Actualmente, Partidul Socialiștilor este de dreapta sau de stânga? Nu, e de dreapta, pentru că are ideologie conservatoare. Și alți lideri politici din Republica Moldova nu aveau o suficientă pregătire ideologică, teoretică, din acest punct de vedere. Ei mai degrabă procedau după principiul probelor și greșelilor decât după un plan bine chibzuit, cum trebuie să facă o construcție de partid. Partidele din Republica Moldova mai au și o altă mare problemă, consideră politologii, dependența excesivă de un lider. Majoritatea covârșitoare a partidelor politice din Republica Moldova, cel puțin acelea care erau în vogă și erau importante pe scenă, ele erau constituite după principiul partid lider. Lider, deci în baza unui lider în jurul căruia se constituia partidul. Din acel moment cum colapsa liderul, dispărea și partidul politic. Uitați-vă atent peste toată istoria politică a partidelor din Republica Moldova și o să vedeți, dispariția liderului aducea iminent la dispariția partidului. În actualul Parlament al Republicii Moldova se regăsesc 4 formațiuni politice: Partidul Acțiune și Solidaritate, Partidul Comuniștilor, Partidul Socialiștilor și Partidul Șor. În total, în Republica Moldova sunt înregistrate 55 de partide politice. Câți partide aveți voi acolo? Noi avem 2. De toate? 2 partide. Numai 2 în toată țara? Da. Și asta e țara la voi. 2 partide. N-ai și face. De ce? Și câte partide avem noi? Noi avem partide care ajung în toate țările vecine cu tine în Africa. Și pentru Zanzibar și Mozambic și Zimbabwe și Tanganyika și Tanganyika și toată Africa Centrală. Și toate partidele noastre sunt democrate. Ei bine, dacă sunt democrate, da. De ce nu se unesc? Cum nu? Se unesc, dar după alegeri.
După alegeri. La țântirii Unirea dăm.